Fotinia Red Robin este un arbust veșnic verde popular cunoscut pentru frunzișul său roșu vibrant și natural, ușor de întreținut. Dacă doriți să adăugați un plus de culoare grădinii sau peisajului dumneavoastră, atunci achiziționarea unei fotinia Red Robin ar putea fi soluția perfectă. Vom explora beneficiile achiziționării unei fotinii Red Robin, confortul livrării prin curier și de ce ar trebui să ne alegeți pentru achiziția dumneavoastră. Unul dintre principalele beneficii ale achiziționării unei fotinii Red Robin este frumusețea pe care o aduce în orice grădină sau peisaj. Frunzișul roșu vibrant adaugă un strop de culoare care va atrage cu siguranță atenția oricui trece pe acolo. Un alt beneficiu este că este ușor de cultivat și întreținut, făcându-le potrivit pentru grădinari începători. Planta este de asemenea versatilă, deoarece poate prospera într-o varietate de tipuri de sol și condiții meteorologice. Aceasta înseamnă că, indiferent unde locuiți, vă puteți bucura de frumusețea unui fotinia Red Robin în grădina dumneavoastră. Achiziționarea online a unei fotinii Red Robin și livrarea acesteia prin curier oferă mai multe avantaje. În primul rând, economisește timp și efort, deoarece nu trebuie să părăsești casa pentru a cumpăra planta. În al doilea rând, permite livrarea în locații îndepărtate sau greu accesibile, ceea ce este deosebit de util pentru cei care locuiesc în zonele rurale. În cele din urmă, oferă un proces de livrare fiabil și sigur, asigurând că planta dumneavoastră ajunge în stare excelentă. Când vine vorba de achiziționarea unei fotini Red Robin, doriți să vă asigurați că obțineți un produs de calitate la un preț competitiv. De aceea ar trebui să ne alegeți pentru achiziția dumneavoastră. Plantele noastre provin din pepiniera proprie, asigurându-vă că veți primi o plantă sănătoasă și vibrantă. Oferim prețuri competitive astfel încât să fiți siguri că obțineți cel mai bun raport calitate-preț. În cele din urmă, oferim servicii excelente pentru clienți și asistență pentru a ne asigura că sunteți mulțumiți de achiziția dumneavoastră. Plantele noastre au o înălțime aproximativă de 30-40 de centimetri la livrare și sunt în ghivece de 7 pe 7 cm cu pământ. Fotinia Red Robin este un arbust